Doamne, Dumnezeu nostru, când ți-ai spus în cerul setele și oștile îngerilor, și ale arhanghelilor de slujba slavei tale, făca împreună cu intrarea noastră, să fie și intrarea Sfinților Îngeri care slujesc împreună cu noi și împreună slujesc bunătatea ta, că ție este cu bine toată slavă, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea în Sfânt vecii vecilor. Amin. Ridicați căpetenii porțile voastre și vă ridicați porțile cele veșnice și va intra Împăratul Slavei. Domnul Certare Războaie, Domnul Puterilor, acesta este Împăratul Slavei. Ridicați căpetenii porțile voastre și vă ridicați porțile cele veșnice și va intra Împăratul Slavei. Domnul cel tare și puternic, Domnul cel tare în războaie, Domnul puterilor, acesta este Împăratul Slavei. Ridicați voi porțile voastre și vă ridicați porțile cele veșnice, ca să intre Împăratul Măririi. Domnul cel tare și puternic în războaie, Domnul Slavei, acesta este Împăratul Măririi. Bisericii tale se cuvine.